sunteți. Și uitați-vă aici. Vadim e frate cu Octavian. Dar Octavian e frate cu Adela. Dar Adela e frate cu amândoi. Sunteți de acord? Dar este verișorul lor, Elie. Domnul să-i binecuvânteze. Trăim într-un oraș, suntem într-o biserică, și-au dorit să fie împreună cu noi, Domnul să-i binecuvânteze. Poftim. Fraților, rugați. Dacă are un salut, din partea de neretul, Octavian. Din partea de neretul din Renton, vrem să spunem что знамят. Și versetul care mie tare îmi place e la Psalmul 37, versetul 5, încredințează țoarta în mâna Domnului, încrede-te în El și El va lucra. Să-mi acum.